Bună dimineața, suflet frumoase! Bine ne regăsim la mesajele venite din infinit. Astăzi avem un mesaj foarte profund. Ni se vorbește despre ordinea divină. Ni se reamintește că da, divinitatea este iubire, este smerenie, este blândețe, însă este foarte important să înțelegem că divinitatea este și autoritate. Ceea ce înseamnă că noi aici pe Pământ, uneori, prin diferite programe, poate care le-am primit ca moștenire din memoria timpului, de la stăpânii noștri sau poate chiar care le-am adus chiar prin neurile noastre, sau din diferite programe pe care le primim în societate, în școli, unde trăim în comunități, intrăm de foarte multe ori în starea de victimă, și ne luptăm cu viața. Am auzit foarte mulți oameni spun că se luptă în această viață. Viața nu este despre luptă, viața este despre curgere, despre lin, despre co-creare cu Universul într-un mod conștient. Când te lupți, te opui. Lupta nu este iubire, ci lupta este manifestarea iluzorie a ego-ului. Și atunci ajungem să intrăm în rolul de victimă, să nu acceptăm anumite situații de viață, conjuncturi, relații care se manifestă în viața noastră și să ne victimizăm, să ne întrebăm de ce noi, de ce nouă ni se întâmplă aceste lucruri și nu acceptăm planul divin, pentru că am fost creați după un design divin și ni s-a dat din infinit un plan divin. Putem schimba în mod conștient anumite lucruri. Însă noi prin orice luptă și orice zbatere creăm un dezechilibru în acest univers și acest dezechilibru este, să spunem, poate un mic punct care destabilizează și poate crea un mare cutremur la nivel de macro. De ce? Pentru că ești valoros, valoroasă, tu contezi în fața Universului. Însă este necesar să contezi întâi în fața propriei tale ființe și să te onorezi prin tot ceea ce poți tu să faci și să schimbi în viața ta pentru tine, pentru propria ta ființă și în general în sfera tuturor universurilor existenței tale. Și vreau să vă arăt cartea. Este de la Arhanghelul Raguel. Am folosit doar cartonașele de la oracolul Arhanghelilor, creat de Delia Mureșan, iar mesajul este venit din infinit. Este un mesaj foarte profund care ne transmite că totul se aranjează în ordine divină, bineînțeles. Dacă învățăm cea mai benefică virtute, să spunem, care ne poate susține aici pe Pământ, răbdarea. Răbdarea este una dintre cele mai puternice virtuți și, bineînțeles, multe altele care lângă ea formează încredere. Și vreau să vă transmit mesajul exact așa cum a venit el. Astăzi este despre ordinea divină. Acest mesaj s-a relevat deoarece a intrat în vibrația de victimă. Consider că dorințele tale nu se împlinesc deoarece ești nedreptățit, nedreptățită. Ei bine, se pare că ego-ul tău este mai puternic decât ordinea lucrurilor prin planul divin. Arhanghelul Raguel aduce dreptatea divină în viața ta, însă această dreptate divină este posibil să nu aibă nicio legătură cu așteptările tale pământești. Tot ceea ce este de făcut acum este să te abandonezi unicului și iubirii sale. Mergi mai departe, chiar dacă nu înțelegi de ce se întâmplă anumite lucruri sau de ce s-au întâmplat, nu s-au întâmplat așa cum le doreai tu. Știu că poate nu ți este ușor, dar ai credință în tine și în divinitate. Vei realiza în timp că ceea ce îți propui te va ajuta să-ți continui călătoria spre infinit, că tot ceea ce ți s-a întâmplat este spre binele tău cel mai înalt, că din spatele umbrei de fapt strălucește lumina soarelui de iubire. Intră în comuniune cu unicul și abandonează-te lui și spune-i taina inimii tale, pentru că unicul, sursa vieții, îți este mamă și tată, la sânul său vei găsi adevărata alinare. Viața nu este despre luptă și opunere, ci despre a lăsa să se înfăptuiască într-o stare de pace, de curgere, în prezență miracolul vieții.
Ceea ce se relevă în fața ta este despre tine. Oamenii, conjuncturile de viață îmbracă forma interiorului tău din iubire pentru tine. Sunt medici ai cerului și ai pământului care contribuie la vindecarea inimii tale. Mai mult de atât, nu mai e nimic de adăugat, s-a înțeles foarte clar. Și o să vă rog să vă gândiți la o situație de viață la care doriți un răspuns. Ceva ce vă frământă în inima voastră, da? Și vom folosi cartea Ce ar face iubirea în locul meu pentru a primi acest răspuns, carte scrisă de doamna Ana Aurora Șuncă, sub formă de channeling, da? Și ne gândim la această situație. Iată ce spune iubirea ca răspuns la ceea ce tu te-ai întrebat. Când vine vorba de iubire, toți privesc în jos, căci cu adevărat ei doar vorbesc. Iubirea nu cere decât puține cuvinte, dar ele trebuie să-ți meargă la inimă. Ea te atinge acolo unde te doare cel mai tare și te mângâie și apoi te îmbrățișează. Cât timp tu nu înțelegi că mesajul ei vrea să-ți arate că tu ești iubire, încă mai orbecă-i căutând acolo unde nu e nimic. Ai primit totul în dar, ai în tine cutia cu darul nedesfăcut. Îndrăznește. E doar un pas mic, în liniștea totală, cu deplină acceptare de sine, exact așa cum ești tu, în iertare și pace. Deschide darul pus în tine și lasă-l să strălucească pentru tine și pentru cei care încă mai cred că iubirea i-a părăsit. Da, profund. Și mergem apoi la o carte vindecătoare, scrisă tot de doamna Ana Aurora Șuncă, mesaje cristice venite sub formă de channeling, mesaje care ne împuternicesc și ne fac ziua mai frumoasă. Haideți să vedem ce mesaj avem de la Isus în această dimineață. Este binecuvântarea. De câte ori privești, prin tine voi binecuvânta lumea. De câte ori atingi, prin tine voi binecuvânta. Toate gesturile tale să fie o ofrandă adusă iubirii, căci doar ea te-a binecuvântat pe tine ca să duci cuvântul Domnului mai departe. Nu irosi darul tău, ești purtătorul meu de cuvânt. Fă ca orice privire și cuvânt al tău să mă exprime pe mine, ca să binecuvântăm împreună lumea și să o transformăm cu iubire. Sunt aici cu tine și îți binecuvântez lucrarea. Hai să schimbăm totul cum a fost, cu veselie, sănătate, smerenie, slavă ție. Iată că ni se transmite foarte clar că Universul, sursa vieții, ne dorește să ne cunoaștem adevăratul potențial al ființelor noastre. Din infinit se dorește ca noi să strălucim și să ne deschidem darul și să iubim. Pentru că doar privind prin ochii iubirii putem să vedem adevărata revelație a tuturor universurilor existente și a ceea ce este aici și acum pe pământ. Dacă simți că acest mesaj poate împuternici, am să te rog să-l distribui exact acolo unde simți tu că este binevenit și îți amintesc că îți las link-ul în acest video pentru citirile energetice personalizate. Îți doresc să iubești, îți doresc să strălucești, să fii tu exact așa cum simți, fără să te lași modificat, modificată de alte suflete sau conjuncturi de viață. Strălucește și cântă-ți cântul inimii tale pe propriile tale note muzicale ale sufletului tău.